și flăcăi, la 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 la, că-am venit cu voie bună, la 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 la, să petrecem împreună, la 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 la. Asta e de aici de la voi. Yay! Bună seara, Timișoara, noi suntem Vița de Vie. Fericiți că am ajuns. Cei drept abia în luna martie obișnuiam să venim undeva la începutul ianuarie la voi, dar bine că am ajuns. Vă mulțumim că ați venit aici în această seară. Noi suntem. Și asta este pentru voi. Și ajunge cu mâna pe ceapă, sus de acolo primește de la noi un box de bere, un box de bere, box, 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 da! La alții ce să bună care vrea să stea în picioare, e multe să seamă cu boxă și cu cioba mare. La alții discolecă de rasatora să pare, e multe să seamă cu boxă și cu cioba mare. Să mă arunc în cap, să scap de trap, să fie bine. Băiatul cu lanțul în mână, băiatul cu lanțul în mână, băiatul să fie lanțul, te rog. Lanțul și cu toba mare, lanțul și cu toba mare, lanțul și cu toba mare, lanțul și cu toba mare. 8 martie, avem și fete seara asta aici. Sunt multe fete care au și părul mare, sunt și mai multe fete care poartă pe picioare, dar încep la multe fete și păstrează. Sunt și iluziune, sunt și cu toba mare și sare. De sare în aia și moare orice lucru cât ar fi de tare. În seara pe canal mirosul patat, ok, doamne, și de veta. La volum la pas, de sângele pe vis, și aștepta până una, sunt un mod de extaz. Cerul ce deja, mușchii se cortează, inima de pas.